haile. Stai. Wow, ia uite că mă. Unde mai ai luat-o? Uite aici. Aha, e mare, bă. Te-am băgat. Ușor, ușor. Ușor. Slăbește, mă, ambreiajul. Ia. Nu, acum acolo nu se vede ambreiaj acum. Bă, așa, gata, gata, nu prea mult. Gata să iau. Gata, hai. Ia-ți-mă. Ușor, ușor. Ia-ți-mă. Bagă-i în ochi direct, că te mușcă. De ochi. Așa, bagă-i de aici. Uite, bă! Ia, Iori! ia. Pentru tine, Hayati. Hai că e grea. Ia, ține. Mama, unde a agățat. Mama. Mai era un pic, uite, în burtă a luat-o.